un pariu că nu ghiciți despre ce este PharmaCape-ul de astăzi, nu-i așa? Ei, ca să lămurim misterul, mi-ați cerut colecția de ceasuri, colecția de ceasuri o veți avea. Mă gândeam să ies în oraș și nu știam la care ceas să mă hotărăsc, așa că poate mă ajutați voi. O să vi le arăt pe toate, rând pe rând. Sunt convinsă că deja vă gândiți oarecare cum arată fiecare, ce-o fi cu ele. Imediat vi se îndeplinește dorința, dragilor. Am făcut și mutări aici, am schimbat cadrul ca să puteți vedea mai bine. Pe mine doar o să mă auziți. Acesta este primul ceas pe care vreau să vi-l arăt. Este un ceas care mie mi-este foarte, foarte drag. Atât de drag încât mi-am cumpărat două ceasuri la fel în momentul în care am văzut care au apărut în catalog. Din păcate, pe al doilea, dacă vi-l arăt acum, o să vă speriați. Arată cam așa. După cum vedeți, ele sunt identice, atât doar că unuia îi lipsește cureaua. Vă amintiți că spuneam într-un video că am căi și ei au fost foarte drăguți și au vrut să vadă cât e ceasul. Un al doilea ceas pe care vreau să vi-l arăt este unul negru, la fel de simplu, de elegant, de frumos. Acesta are inclusiv cristale Swarovski. Și este simplu, elegant, mi se pare foarte drăguț. Un alt ceas pentru voi. De data aceasta, la fel, mare, clasic, dar cu o brățară metalică. L-am primit în cadrul unui program de loialitate. Toate ceasurile pe care le veți vedea au inclusiv logo-ul pe ele. Cred că se poate vedea în cameră. De data aceasta o să vă arăt un ceas cu cureaua din perluțe. Este un ceas care se poate purta la petreceri. L-am purtat în noaptea de Revelion alături de rochița mea, care avea inclusiv mici perluțe pe ea. Pentru că vara vrem să avem cât mai multă culoare, un ceas care de data aceasta este mai deosebit, având o curea mai lungă care se întretaie pe mână. Deci ceasul acesta, vedeți, are culoarea siclam, are o curea mai lungă care se întretaie pe mână. Este un ceas vesel, spun eu, și acesta este motivul pentru care face parte din colecția mea. Probabil că acesta este chiar o piesă de muzeu, am putea spune. Este un ceas vintage, are și dimensiuni foarte mici, dar are și brățara care este aurită. Este un ceas rusesc, cum se numeau pe vremuri, ceasurile rusești, care aveau mecanisme foarte bune. Am să vă arăt un alt ceas, de data aceasta foarte prețios, având în vedere că este un ceas din aur. Mi-aduc aminte că în momentul în care l-am primit cadou de la soțul meu, era foarte frumos, îl purtam foarte mândră și în momentul în care am mers la un magazin alăturat să cumpăr pâine, doamna de acolo, care l-a remarcat, m-a întrebat: Doamnă, dar nu vă este frică să mergeți cu el pe mână? Nu vă este frică că o să vă jefuiască cineva? Ăsta este unul din ceasurile cele mai recente. Conține cristale Swarovski. Se observă cum se mișcă biluțele. În cazul în care adormiți, când vă uitați sau mișcați mâna, imediat vă trezește cineva. Un ceas la fel de frumos, de elegant, de data aceasta pe argintiu. L-am primit împreună cu o brățară foarte frumoasă. Este simplu, este clasic, este elegant. La fel are logo-ul inscripționat. Se poate vedea. Ceasul din colecția Stockholm cu curea albă a fost ceasul aniversar pentru aniversarea de 45 de ani de Oriflame. Din nou întâlnim și sigla Oriflame, dar și cristalele Swarovski. Un ceas pe care l-am purtat foarte mult și mi-a fost foarte, foarte drag. Am să vă mai arăt un detaliu foarte frumos. Ia uitați ce pietricică drăguță are. Se vede? Un ceas cu brățară aurie. La fel are pe margine cristale Swarovski și nu numai că are inscripționat logo Oriflame, dar în loc de cifre se află scrise literele din cuvântul Oriflame. Cred că se poate observa.
iarăși un ceas care mi este foarte drag. Un alt ceas cu brățară aurie, la fel foarte drăguț și foarte drag mie. Îl port foarte des. Este genul acesta de ceas care este mai mare, mai masculin, care este foarte în trend și observați că le prefer pe cele care au forma aceasta mai mare. De altfel și cel care se află la mâna mea se poate observa. Este ceasul din colecția Dots și care este vesel cu buline. Nu cred că mai este necesar să-l mai dau jos de la mână. Și încheiem cu un alt ceas foarte frumos, spectaculos, de data aceasta cu o curea din silicon, tot cu o mărime de aceasta mai mare, tot stilul acesta masculin. Are o siglă foarte frumoasă, la fel un ceas elegant frumos. Tăiați! Asta a fost totul pentru astăzi. Sunt curioasă dacă v-au plăcut ceasurile mele. Sunt curioasă pe care l-ați alege să-l purtați în fiecare zi. Aștept cu nerăbdare comentariile voastre și, evident, aștept cu nerăbdare sugestiile voastre. Mi-ați cerut colecție de ceasuri, ați primit colecție de ceasuri. Haideți să vedem ce mai sugerați, dragilor. Până data viitoare, v-am pupat! Nu uitați să dați like, subscribe, să share-uiți dacă vă place acest canal minunat și vă rog frumos să contribuiți la cei 50.000 de abonați. Să știți că eu n-am uitat. O să vă reamintesc în fiecare video. Pa!